A venit timpul binecuvântat. Să avem să te întrebăm câteva întrebări care Dumnezeu te va binecuvânta. Crezi în Tatăl Dumnezeu? Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Amin. Crezi că Duhul Sfânt există? Atunci te întreb câtă vreme ai vrea ca să slujești Domnului Iisus Hristos. Toată viața. Domnul să te binecuvânteze. Noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine trebuie să boteze, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a Du-te în cameră și botezat. schimbă-te. În cameră și schimbă-te. Hai. Raluca Enurovia și mulțumim Domnului pentru că familia mea se binecuvântați, copiii mei, copilașii mei care a crescut sub binecuvântarea lui Dumnezeu și mulțumesc Domnului când ei a venit vremea să o tărească, să hotărât să slujească pe Domnul singur, fără te-a obligat cineva să faci botezul. Iubești pe Domnul Iisus? Crezi că Iisus Hristos a murit pentru tine și pentru întreaga lume? Crezi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că Iisus Hristos se va întoarce pe norii cerului? Până când vrei să slujești pe acest Iisus? Amin. Te botezăm pe baza mărturii tale, în fața martorilor văzuți și nevăzuți. Te botezăm în numele Tatălui, Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Ai putut așa? Da. Mergi la baia acum de mieiță. Soră Norică, la fel, tu vom pune câteva întrebări și dorim ca Dumnezeu să te binecuvinteze. Crezi că Domnul, Tatăl Domnul nostru Dumnezeu te va binecuvânta? Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că Duhul lui Dumnezeu este în adevăr și te va călăuzi? Câtă vreme vrei să te duci pe drumul acesta? Domnul să te binecuvinteze pe baza cuvântului tău, pe baza mărturisirii tale. Noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și al Duhului Sfânt. Amin, da. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cam rece sora apa. Sora Mariana, a venit vremea să faci legământul cu Domnul Iisus Hristos. Te-a obligat cineva? Nu. Opriți live-ul că se vede tot. Ba, nu-i nimic. Nu, că nu se vede. Mai fac. Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Cred. Crezi că Iisus Hristos a murit și pentru tine? Da. Și te-a mântuit? Da. Crezi că Iisus Hristos se va întoarce pe norii cerului? Da. Crezi că Iisus Hristos este Domn? Amen. Pe baza mărturii tale, înaintea martorilor, văzut și nevăzut, te botezăm în numele Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt. Amin. Amin, Doamne. Cine crede